uși ăstea vezi. Era mai mult de aici, și cred că astea sunt lucruri pe care eu stau pe etajul 1 al Palatului Administrativ la Focșani și știu eu ce spune Facultă la oameni. Dacă mai bine, să dați de vorbă cu noi, poate vă spunea. Nu spune ai, mă, termină. Poate vă spunea. Nu spune ai, mă. Domnul Oprișan. Pentru că am venit în comuna asta și unul n-a avut curaj să-mi spună, domnul, Dar la noi n-a fost niciodată informație mea să dumneavoastră în zonă mandatul Maguridă. Vă spune că cel mai mare... Vedeți că niciodată nu s-a anunțat niciun ședință la Consiliu, nimic. Uitați-vă la mine. Dacă nu o să fie așa, uite, mai discutăm. Auziți, pe vremea comunismului venea la școală și ne strângea aici, la școala noastră. Venea cine era primarul, statul, domnul Mocanu. Măcar o dată la 2-3 luni și făcea o ședință. venea spre direct. Da, domnule, vedea o dată când strângea. Dar așa, avem 20 de ani până nu ne-a strâns nimeni. nu-i tata lui Alinu. Da, era primar. Nu-i primarul care a vândut terenul de la mănăstire? Dacă era numai singur, l-a vândut singur, până nu a aprobat județul dumnealui, nu putea la el. Haide! Nu l-a vândut. Păi dacă a făcut aici, acum nu neapărat că face și el. Dar nu ți-am spus ce a făcut. S-a ocupat numai de tăia pădurea. Asta e singurul care l-am văzut. Da, asta n-am văzut. Controle, nu putea primi. Și ceva pentru că n-a făcut? Vă întreb, Agurida, a făcut ceva pentru comună? Nu, asta i-a făcut primarul. S-a făcut drumul. El a făcut ceva pentru comună? Bă, ce cât de ceva a mai făcut. Era face Dar drumurile alea la cod, dar cine a făcut? Le-a făcut ca să treacă mașinile la cod. Dar podul cine l-a făcut la cod? Păi atât a făcut un pod, era musai. Podul e făcut de minim. Dădea servici la atât muritor de foame. Dacă a fost așa de rău, hai să se spune. Cum a votat lumea aici 3 mai? Se frică! Se frică! Păi nu s-a niciodată n-a discutat cu el. S-au apurat! Deci, Mafia! ascultă-mă. Deci, Margarida l-a pus mafia, PSD-ul, Parin Oteanu cine îl pune? Noi! Cine pune noi îl pune? Cum? Votăm tot. Nu toți prin alegere ați zis și a gurit de primarul? Da, dar cu mânării. Ce alege special? Și mânării. Cu mânării? Deci nu a... Cu miliarde. Acum nu se fac mânării? Și acum nu se fac. Dar fac mânării, am auzit din care parte fac mânării, din partea aia. Care parte? Domnul președinte, 60% din lume, Din partea independentă. să nu trebuie să mai dea bani înapoi lui domnul Agurită, care avea să-i dea. Domnul Colon, vreau să vă spun o chestiune, ca să ne înțelegem. Și vă spun un lucru pe care va trebui să-l știți și veți recunoaște în fața evidenței. Dumneavoastră știți că 68% din cetățenii Comunei Târnic, dacă duminică ar fi alegeri, votează Partidul Social Democrat. Nu. Partidul Social Democrat? Poate, da, partidul, dar nu omul din partidul respectiv. Aici se pune problema și aici întrebarea. Ați înțeles? V-ați greșit omul ăsta. Aia e. Dar oamenii acum Eu votează. am avut o domnișoară, dar a trădat și a fugit la Dușman, ca să ne înțelegem. Deci noi tot pe el. Noi trebuie să votăm, dar la anul... Numai prietenia cu bine a pierdut-o. Vedeți treaba. Să-mi face. Când se face votarea în 2000? Voi puteți să fiți prieteni în continuare. Noi facem o schimbare. Dar cu mine... Domnul Oficial, eu încă o dată vă spun, cât mai știți dumneavoastră, la toamnă o să fiți prieteni, noi o să fim prietenii dumneavoastră. O să vedeți. O să vedeți, la toamnă... Nu pot fi prieteni cu Pare rău. Asta era zis și tot. Nu mai gândiți. De să treacă alegerile, asta și de la primarul nu. Da. Deci dacă o să iasă primar, hai să spui ce se va întâmpla. Asta e o părere, nu te forța. S-ar putea să ai o surpriză duminică seara. Înțelegi? Păi da, să dau bani bani. O surpriză fără mine, fără mașină? Eu văd în față poartă cu bani, eu văd în față poartă cu bani. Voi înțelegeți că eu nu sunt ca idiotul venit la Tulnic. Nu înțelegi chestia asta? Nu înțelegi că am făcut cercetări în această localitate? Nu! Am spus, nu te grăbi ca să nu ai o surpriză duminică seara. Dar de ce asta e o surpriză?
Adică ăsta e și candidatul dumnealor, asta vrea să spun. Auziți, singura surpriză poate să fie ca Alin Olteanu să ducă la Ovidiu Vându să-i ceară o părere, cum a făcut și domnul. Asta da, asta da. Cine știe? Da, domnul. Nu asta e problema. Mai sunt surprize până de Voi înțelegeți că eu am făcut cercetări în această localitate și numesc cercetări sociologice. Nu stă chiar sociologice. Doamne, dar cine a lăsat pe noi, cum a fost atâta timp să ne votăm omul, ca să nu se explice nimeni? Până acum nimeni nu a venit când a fost alegeri. Dragul meu, Nu a venit nimeni, cum a venit anul ăsta, nu a venit nimeni. Anul ăsta, parcă suntem în Las Vegas. Dacă vroiați să vă alegeți omul, și da, nu întotdeauna mai am ales vroiați omul. să stea la PSD, trebuia să-l determinați să candideze independent. Și atunci Să determinăm noi? Nu. Dacă candidat de la UDMR sau din Partida Romilor sau cum se numește, tot pe el votam. Nu, dar de ce nu n-a candidat independent? De ce? Pentru că nu are forța financiară la lui ăsta Hai, facem aducanul, domnul, aducanul. n-au fost Dar bani. n-a candidat de la PSD. Știți de ce? Dumneavoastră, domnul președinte. Domnul Brișan. Dumneavoastră știți mai bine ca noi. Ce a fost între el și noi. Pentru că noi tot pe el votăm. Dar și eu ți-am Eu spus nu să faci nostru. altceva. Nu. Știți de ce nu am candidat? Asta numai dumneavoastră știți. Haideți să știți. Numai dumneavoastră știți. Îmi pare rău. El neavând probabil banul pentru a candida independent, a trebuit să alegi undeva, nu? Doamnă, Ceva din PSD l-a făcut, l-a determinat ca să poate să migreze la doamnă, PSD. chiar nu înțeleg, adică mă luați de prost, la Dar nu băia determinat nimeni de ceva. prost, domnul. Nu înțelegeți, Deci nu e puterea corupe, doamnă. PDL-ul la corup. Avem și Și noi cauza întrebări asta. și căutăm Vom răspunsuri. vedea Nu vă cum- supărați. Dar nu vreți voi să-l chemați pe Alin Olteanu mâine seara, de exemplu, aici, la o masă, de față cu toată lumea, și să discutăm eu cu el, face to face, de față cu voi. Normal că noi asta vrem. Nu, nu, și să vă convingeți, să vă spune el cu gura lui cum a ajuns la PSD. Cu pieptul deschis-o prin Alexa. Vă spune că ține cu noi. Și o să vină. Mă, tu nu înțelegi ce spun eu. Păi o să vină. Face A, deci dânsul spune că ar fi o provocare pentru mâine, dar nu știu să mai Și veni și la colega. Dar putem chiar și acum. Dă-i telefon, n-am numărul la mine. Nu, dacă vă lămuriți odată pentru totdeauna, că doamna spune și că ceva la determinat, ce să Asta l-a se determinat. Păi nu știu ce să mai Era Eu nu l-am votat partidul. Era vedetă, Deci am doamnă, la votat. PSD. Păi el când l-am votat ca președintele nostru era președinte. Doamnă, Înțelegeți? doamnă. Acum noi se zice, omul de rând, Nu, care nu vreau să știe spun și că- politica. Păi ce? A determinat ceva să treacă. Păi da. Nu așa, ceva e că nu le-a plecat de acolo. La corupt puterea. Puterea nu vine atunci Că dacă Poate nu că era auziți? inteligent, înțeleg, dacă era inteligent, îți ducea coloana vertebrală și stătea cu ea dreaptă. De-aia a fost frică de controle la om. Guvernul i-a promis I-a să fost bani. frică, cum se spune, de garda de mediu. I-au fost frică de multe Am lucruri. înțeles că nu au vrut să ia bani. Deci cei de la putere, banii de la APIA, n-au putut să-i... Și-au trebuit să El la București le urma migreze. facem la Colivor sau Bucureștiul? Numai după interes. Am încercat să mă Vă rog. Mai că eu am închis prăvălia, noi deja dezbatem la ora. Nici cum nu se mai servește. Nu mai, gata. Am eu un program, eu un discurs. Totul se sticlă cu apă. Da, acum da. Dar nu e prăvălia acolo. Când vă spuneți ce vă datorez, doamnă. Sunt, Auziți ce vă datorez. ce mi datorează? Dumnealui a plătit. A plătit Ai și plătit nu și știu. Da, da. Bea să neagă toapă, că nu mori. N-am nicio problemă, dar La ora asta,
Să-l susțin pe Alin Olteanu că nu voi face. N-am venit până acum. Domnul Alea, poți să apară domnul Alin Olteanu, cred că în jumătate. L-ai sunat? Da, să vină doar. Acum dacă puteți să mai așteptați măcar jumătate de ca să nu-i văd. Deci am o rugăminte la tine. Deci dacă vrei. Îi spune că am o singură condiție ca să nu chem poliția. De ce? Nu știu. Păi dumneavoastră l-ați cerut. Da, sunt de acord. Am o singură condiție. Da. Dacă vine aici, Da? să vină singur. Nu să vină cu Valentin, cu... Da, nu. Nu, vine singur, să vină cu piață de sfântă, ca tot. Da, sună-l să vină el cu... Sună-l, suntem oameni civilizați, să fie discuții, nu să lămurească apele până la urmă. Da, că suntem. Suntem Tema. N-ați știut ce să faci. Păi tot bine, Alin, nu pot să beri la oameni, tot mai să-mi vă Avem o anumită oră din Fidele, El are să bage cu este programul încolo, trebuie respectat. Băi, uite-te-mă în ochii mei. Eu sunt om serios. Nu să schimb tot în poten, tot ce vrei. Nu suntem serios, pentru că ați promis blocul de la Tulnic va fi... L-a luat dumneavoastră, l-a luat Consiliul Ce-a Județean. plăcut meu, blocul de la Tulnic L-a luat Consiliul a Județean. intrat în procedură. Păi, uite, voi credeți așa cum îl spun eu, că lucrurile așa, să fac din bani... Dar am văzut cu blocul de la Tulnic, l-a luat Consiliul Județean. Bă, de-abia anul trecut l-am luat eu la Consiliul Județean. De-abia anul trecut. Păi cine a luat? Blocul de la Tulnic. Da, domnul Alea. Blocul atunci l-a luat. Dar cine a pus un coș pe toți cârpii ăștia? Deci a pus un bec pe toți cârpii ăștia. De ce? Auzi, dacă mai vorbești așa cu mine, chiar să plec. A spus domnul Marian că are o rugăminte la asta. Să veniți singur, să veniți singur. Sau stați să la telefon. A, domnul Trășculescu! A venit cu bodyguard? Alo? Nu. Cu Alin Trășculescu. Da. Păi lasă aici la reptă, dacă... Ce face? Bine, vă salut. Eu bere nu vreau. Bine. Ce faceți? Nu te vorbească. Vă salut. Săruna, doamnă. Ce faceți? Stăm la o jalgare. Ce faceți, domnule? Domnul deputat PDL, șeful PDL-ului Brașov. Ia cu PDL-ul și ia cu PDL-ul și cu PSD-ul. Nu l-am zis. Trebuie să facem cu altul. Exact. Iar eu sunt cu Alin Olteanu. Și noi la fel. Și noi la fel. Toată localitatea. Și noi la fel. Dar Părerea mea că e cea mai bună soluție aici. Indiferent acum, trecând peste chestiunea nu avem treabă cu PDL-ul, noi avem treabă de om. omul simțește locul. Nu ne interesează partidul. Noi votăm omul și nu partidul. Mai e până Și vă mulțumesc că sprijiniți. E băiatul nostru de aici din comun, aici a născut, aici a crescut, a fost... A învățat atâta copii, a educat atâta copii. Asta făceți cu acolo. De ce fac? Unde vedeți? Doamna Da, păi da, dacă trăia Guriță, votam cu el. Dumnezeu să ierte. Dacă trăia Guriță, votam cu el. Dacă nu mă ierte, îl votăm pe ăsta, care îl vot. Da. Din 3, votăm pe emoție. Nu, mă duc în asta. Da, mă duc în asta. Eu mă supăr pe mă supăr. E idiot. Asta e competiție. Nu, dar m-am spus nu vă supărați, dar îmi pare rău. Nici pentru că măcar, dar... îl colectriți în tot felul, pe toate în O să mai puneți. Da? De ce nu faci programul?